Astăzi o să vă spun o poveste despre antreprenoriat. Acum vreo 10 ani, când eu împreună cu asociata mea, Anca, eram la început, am avut un angajat care nu era foarte implicat și l-am chemat la o discuție. Ne spune, știi, când am fost noi într-o delegație, am vorbit și mi-ai spus că nu e așa greu să fii antreprenor, că nu-mi trebuie o idee genială sau mulți bani, așa că m-am hotărât să-mi deschid propria afacere. M-am gândit că dacă voi puteți, pot și eu. Nu știam dacă să o luăm ca pe o insultă, că dacă până și voi ați reușit, poate oricine, sau că m-ați inspirat și acum pot și eu, așa că am luat-o ca pe ceva amuzant. Acum câțiva ani am accesat pentru noi fonduri europene și ne-am îndrăgostit de domeniu. A fost un moment de aha, așa trebuie să se simtă oamenii bogați. Nu mai aveam grija creditelor, a salariilor, aveam timp să gândim cum să ne dezvoltăm, să creștem. A fost super și am hotărât să spunem și altora, așa că ne-am specializat pe consultanță în fonduri europene. Finalul poveștii ăsteia este pentru antreprenorii care au de gând să se dezvolte, care vor să facă investiții în spații de lucru, în echipamente sau în digitalizare. Cu fonduri europene puteți face investițiile astea cu 20-30% din bani, pentru că restul sunt nerambursabili. Când o să aveți investiția finalizată și creditul punte plătit de minister, o să aveți și voi momentul de wow! Am meritat, birocrația, nervii, uite ce am realizat și nu sunt dator încă 5-10 ani. Și acum morala poveștii și încurajarea pentru voi, antreprenorii, este că dacă noi am reușit, puteți și voi.